Comuna Fizeșugheli prin ochii vizitatorului. Comuna Fizeșugheli este situată în partea de est a județului Cluj, la 7 km distanță de orașul Gherla, 15 km de orașul Dez și la 60 km de municipiul Cluj-Napoca. Localitățile care formează comuna sunt centrul de comună Fizeșugheli, satele Nicula, Bonț și Săcălaia. Obiectivele care merită a fi vizitate sunt următoarele: Mănăstirea Nicula, din satul cu același nume, bisericile ortodoxe și greco-catolice de pe raza comunei, biserica reformată calvină de secol XVII, declarat monument istoric din Fizeșugheli, muzeul ecleziastic și diasporal din Fizeșugheli, muzeul școlii din Fizeșugheli, lacul Știucilor din Săcălaia, cu pensiunea cu aceeași nume. Mănăstirea Nicula, cu hramul Adormirea Maicii Domnului, este un important centru de pelerinaj din Transilvania. Aici se află renumita icoană pictată în anul 1681 de către meșterul Luca din Iclod. Conform legendei, această icoană ar avea proprietăți miraculoase. Este vorba despre un act întocmit de ofițeri austrieci, conform căruia icoana ar fi lăcrimat între 15 februarie și 12 martie 1699. O altă legendă este legată de o întâmplare cu guvernatorul Transilvaniei, Sigismund Corniș, care ar fi dus icoana în 1713 la reședința nobiliară de la Castelul Corniș și apoi la Cluj, de unde icoana s-ar fi întors la Nicula, în bisericuța de lemn nou construită pe dealul împădurit din partea de miază zi a satului. Din vremea lui Clement al XIII-lea, mănăstirea este vizitată de pelerini, în special în perioada 15 august, Adormirea Maicii Domnului Sfânta Maria Mare, și 8 septembrie, Nașterea Maicii Domnului Sfânta Marie Mică. În zilele noastre, mănăstirea adăpostește călugări și primește zilnic credincioși sosiți să participe la slujbe, să se roage. Biserici ortodoxe și greco-catolice de pe raza comunei Fizeșugheli. Biserica ortodoxă din Fizeșugheli, Biserica ortodoxă din Bonț, Biserica ortodoxă din satul Nicula, Biserica greco-catolică din satul Nicula, Biserica ortodoxă din satul Săcălaia. Biserica reformată calvină de secol XVII, datată în secolul XVII, biserica reformată calvină arăta la începuturile sale ușor diferit față de acum, cum o puteți vedea. Biserica a avut o valoroasă clopotniță de lemn înaltă de plan dreptunghiular, construită în 1675 și reparată în 1761, apoi demolată cu totul în 1930, când, după planurile lui Laslo Debrețeni, arhitect și inginer constructor în cadrul eparhiei reformate din Ardeal, s-a zidit turnul clopotniță actual pe fațada vestică. Din punct de vedere arhitectonic, biserica se aseamănă tuturor din categoria sa, însă deține unul dintre cele mai vechi tavane casetate din Transilvania, precum și o orgă funcțională din secolul al XIX-lea. Tavanul este format din 7 rânduri a câte 9 casete de formă pătrată, cele din rândul nordic având însă formă dreptunghiulară. Majoritatea casetelor sunt decorate cu motive florale, însă 3 casete au embleme heraldice, alte 3 corpuri cerești, iar pe una dintre ele sunt specificate numele meșterilor care le-au pictat. Muzeul ecleziastic și diasporal din Fizeșugheli a fost ridicat în anii 90 cu contribuția profesorului Lopohoș Andrei și a membrilor fondatori din localitate și din lume. Inaugurat la data de 15 iulie 2001, muzeul conține cărți religioase, ilustrate, picturi și obiecte de cult, toate legate de istoria și cultura satului. Principalul exponat îl constituie o machetă construită de Pal Andrei, artizan voluntar, machetă ce reprezintă vechea clopotniță din lemn a Bisericii Reformate Calvine din Fizeșugheli. O altă atracție este tavanul casetat din încăperea principală, replica originalului din aceeași biserică, aflată în imediata apropiere.
Muzeul școlii din Fizeș-Ugherli a fost gândit inițial ca resursă de material didactic în domeniul științelor naturii. Muzeul zoologic din Fizeș a devenit celebru în zonă datorită exponatelor botanice. Colecția de cactus îngrijită de către domnul profesor Lapohoș Andrei cuprinde numeroase specii de cactus din toată lumea. În colecția muzeului, vizitatorii pot admira specimene de plante rare, cum sunt bulbucii, specifici zonei, dar și papucul doamnei, pentru conservarea cărora profesorul a derulat în anii 70-80 o întreagă campanie, învățând multe generații de elevi. Lacul Știucii din Săcălaia, cunoscut mai degrabă sub numele de Lacul Știucii sau Lacul Știucilor, este o arie protejată de interes național, aflată pe Valea Bonțului, între comunele Fizeș-Ugherli și Sig. Luciul de apă are o suprafață de 26 de hectare, iar stufărișul din jur ocupă aproximativ încă 200. Este cel mai adânc lac dulce din țară, dar este totodată întins deasupra unui imens filon de sare. Studii geologice au arătat că lacul Săcălaia este de fapt un iaz de câmpie format prin prăbușirea straturilor de nisipuri și argile ce acopereau un masiv de sare sub formă de diapir.